Salutare! Eu sunt Sânziana. S-a postat videoclipul cu Roblox, doar că s-a postat EP 3. Mâine o să postăm EP 2 de la Roblox, fiindcă EP 2 a fost prea lung și nu poate să-l vadă nimeni de aceea. Ok, bun, deci acest video se va numi Stăm acasă, fiindcă oricum noi stăm acasă, chiar dacă mai multe zile stăm acasă. Da. Deci videoclipul ăsta se numește Stăm acasă. O zi stăm acasă. Ok, deci hai să începem. E 11, oh my god. Of, am dormit atât de mult. Da? Te-am verificat de 3 ori și tu nu te-ai trezit. Te-am verificat de la 9, apoi la 10 și acum e a 3-a oară când te verific. Hai, măi, pe bune, hai că mă duc să-ți pregătesc micul dejun. Vrei vafe, nu? Da, vreau vafe. Ok. Bun. Să mă duc la bucătărie. Uite-ți micul dejun. Mulțumesc. A fost gustos. Wow, atât de repede. Ok, te poți juca pe afară. Pe bune? Mă pot juca în curte? Da. Ok, mă duc. Îmbracă-te. Gata, m-am îmbrăcat. N-am avut haine de punei, ok? Bun. Acum mă duc afară. Yay! Yay, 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 yay! Yay, yay, yay! Eu sunt la casa și nu te tăvăli pe jos. Bine. Ok, m-am jucat pe afară. Bun, acum... Nu e a ta. Te poți duce înăuntru și să vorbești Da, cu prietenele tale. Unul care sare la mașină. Haide, Fluttershy, răspunde. Alo? Scuze că nu ți-am răspuns, eram la masă. Ce ai mâncat? Omuletă. Eu vafe, yummy. Hai că eu o să o sun pe Rapunzel. Alo? Da. Ok, eu le sun pe Sclipitoare și pe Pinkie Pie. Alo? Bun, acum suntem toate. Bun, voi ce ați mâncat la micul dejun? Eu am mâncat ouă fierte. Gustos, dublu gustos. Bun. Acum voi. David, caută-mă. Eu am mâncat, cum să zic eu? Nu ești pe hartă. La mine nu ești pe hartă, la mine. Să-mi amintesc că eu am mâncat pe la 9. The Lave. Haide, zi. Și de mie, Joy. Eu am mâncat Danonino. Nu. Bă, deci eu nu Ați vrut să ziceți în același timp, nu? Da. Bă, efectiv, da. nu o găsesc. Bun, și voi ce ați făcut? Eu am ieșit prin curte. M-am teleportat. Eu m-am machiat. Eu am dansat. Adică am făcut un videoclip pe Am TikTok. găsit una care e aproape de tine. Noi ne-am jucat Pucnarita. Ok.
Bă, ăsta mi-a luat-o. Da, știți scopul gânărită este ca să alegeți una dintre voi care să se pună la un joc, nu? Da, doar că noi ne-am jucat de distracție. Ne-am jucat așa ca să aflăm cine va fi primul care Gata, am găsit un aproape de va tine, spune piatră, hârtie, foarte că noi facem pe rând să zicem piatră, hârtie, foarte că am înțeles. Bun, ok. Haideți că e dimineață și nu ne putem juca împreună Roblox. Mai târziu ne jucăm, da? Ok. Pa, ib, ib. Bun. Acum că am închis la telefoane, am vorbit și cu prietenii. Vezi unul cu o mașină? Acum, ce aș putea să fac? Dacă stăm înăuntru, am și jucat afară. Mă uit la televizor. Să te bage cu mine în fel. Așa. Eu am o mașină nouă. Nu, că nu. La Disney Junior nu mă mai uit. Vezi unul La care are o Cartoon mașină Network nouă. e reclamă. În fine, mă voi uita la videoclipuri de lui WG5. Hei dragilor, eu sunt WG5 și astăzi o să facem tipuri de ponei Da? la restaurant. Vizionare plăcută, tipul 1. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share, subscribe și un comentariu. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Ok, s-a terminat și videoclipul. David. Acum haideți să fac un videoclip. Partea 1. Și atât a fost cu episodul de azi.